Da. Hai, mai taie din ele de le drept. Cunosc, da, braconari. Branconier. A fost înainte. Da. Hai, mai taie din ele de le drept. Avem acum la cronică doi polițiști. Unul este civil și celălalt în uniformă. Unul era abțiguit și aflat în exercițiul funcțiunii și celălalt e și el puțin obosit, dar măcar în timpul liber și la volan. Dânsul este, îl cunosc, este un coleg de-al meu, ofițer la Poliția Balș. Nu știu, a băut, a consumat alcool. Da, o să facem ce a spus. Nu, mergem la sânge, nu am consumat niciun alcool și mergem la în ce calitate mă verificați noastră? Ai apel la 112? Sunt ofițer superior, îl anunțăm șeful poliției. Păi acum aia va eu, lăsați că l-anunț eu. Nu accept nicio fiolă, fiindcă nu mai e... Nu se mai ține după mine, lasă-o în pace. Uite, stau în mașina mea și Arată-mi că favoresc poliția de râs, domnule. Când era cearta mai întâi, printre polițiștii adjective, hop, s-a insinuat și un pădurar, care îl știa pe infractor, că doar el l-a prins odată la braconaj. Cunosc, da, braconari. Branconier. A fost înainte. Da, a fost și branconier. L-am prins eu la braconaj, la Căprioara, la iepuri. Da. Într-un final, speriat de colegul șprițuit și de pădurar, polițistul sub acoperire, a luat-o la goană pe câmp. Da, domnule, vedeți, eu am dat tot concursul. A doua zi s-a prezentat la serviciu ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Ba mai mult, avea și ceva explicații pentru fuga rușinoasă. Am plecat datorită că am considerat că viața mea a fost pusă în pericol. Da. La acel bărbat cu mustață, nu spunea braconerule, o să te termen, o să te omor, o să... Era un bărbat de 1,5 m. Dar nu contează înălțimea, doamnă, bătură mică poate răspundea ca mare. Hai, mai taie din ele de le drept.